Consumul excesiv de energie a fost și este în continuare o problemă majoră nu doar în Republica Moldova, dar și la nivel global. Cu toții știm că energia electrică a devenit o necesitate în zilele noastre, fără de care nu ne putem lipsi, dar din cauza faptului că nu știm să o folosim într-un mod rațional, aceasta poate aduce daune imense. Folosirea neeficientă a energiei cauzează un impact enorm asupra economiei și infrastructurii naționale, a mediului înconjurător, provocând epuizarea resurselor naturale, dar afectând în același timp și schimbările climatice. Compania noastră Energy Audit vine cu soluția perfectă a acestei probleme. Împreună cu echipa noastră vom ajuta oamenii să folosească energia electrică într-un mod util. Astfel vor reduce mult mai mult plățile pentru folosirea energiei electrice și de asemenea mediul va avea mult mai puțin de suferit din urma acesteia. Serviciile noastre vor contribui semnificativ la confortul vieții de zi cu zi. Prin urmare, reducerea consumului în exces și adoptarea unor practici mai sustenabile vor asigura un viitor energetic durabil și o viață de calitate în Republica Moldova, minimalizând impactul negativ nu doar asupra mediului, ci și a societății. De ce o companie de audit este cea mai bună soluție? Avantaje: economii financiare substanțiale, identificarea ineficiențelor tehnice și reducerea emisiilor de carbon. Valoarea propusă: livrăm soluții personalizate pentru eficiență energetică, adaptate nevoilor specifice ale fiecărui client pentru a reduce costurile energetice și impactul asupra mediului. Oferim consultanță personalizată, rapoarte detaliate de audit și planuri de implementare. Răspundem cererii crescute de eficiență energetică, furnizând instrumente și strategii pentru a reduce consumul de energie și impactul asupra mediului. Oferim evaluări specializate, orientate în implementarea schimbărilor și acces la tehnologii energetice eficiente. Oferim informații detaliate despre consumul de energie al locuințelor și afacerilor pentru a ajuta la îmbunătățirea eficienței energetice. Furnizăm servicii complete de audit energetic, incluzând analize detaliate și recomandări personalizate. Ajutăm la identificarea și remedierea pierderilor energetice, contribuind la scăderea costurilor energetice. Oferim servicii de audit energetic pentru identificarea și rezolvarea problemelor de eficiență energetică. Relații cu servicii personalizate de consultanță, platformă de monitorizare a eficienței energetice, instrumente și rapoarte pentru a urmări și înțelege impactul schimbărilor implementate, asistență post-audit, consultanță continuă pentru ghidarea clienților în implementarea eficientă a recomandărilor, canale de promovare, publicații online, emisii video, bannere, afișe, pix creion sau sticker cu logo-ul nostru, clienți satisfăcuți, resurse cheie, echipă de auditori energetici experți calificați pentru audierea detaliilor de energie în locuințe și afaceri, instrumente și echipamente de măsurare, utilizarea tehnologiilor moderne pentru evaluarea precisă a consumului de energie și eficiența sistemelor. Activități cheie: analiza consumului de energie, evaluarea eficienței energetice, analiza consumului de energie, identificarea oportunităților de eficiență energetică, analiza costurilor și beneficiilor, recomandări personalizate, implementarea soluțiilor, rapoarte și monitorizări a progresului, conștientizare și instruire, respectarea regulamentărilor și normelor, promovarea energiei regenerabilă. Costuri: arenda și întreținerea oficiului, costuri salariare, salariile muncitorilor contabilului, costuri pentru promovarea serviciilor, costurile pentru echipament și materiale, respectiv veniturile, prestarea serviciilor de termoizolare, oferirea consultațiilor.